Deci ăsta cred că ar fi maximul propagării. Dar acum a venit momentul să și comentăm puțin cu modulațiile grecești. Mă, eu zic așa după mine. Așa. Stotos FM ăsta care 98.9, da, bun. Că la greci modulația este mai mică, deci nu-i pe 0 și compresia este foarte mare. Deci ați observat la începutul melodiei blană. Deci s-a dat tare volum. Când a început să cânte, a început să scadă ușor din medii. Deci compresie foarte mare, modulație mai mică. Bun, haideți să vedem și celălalt. Acum vedem și RT protoprograma. Deci protoprograma, modulație mică, mai mică decât 98.9. Da, se vede? Mai pe bas. Și compresie mare. Și ăsta la fel, compresie foarte mare. Dacă n-ar fi basul acesta de pe fundal, vă zic sigur că s-aude și ăsta la fel ca 98.9. Dar fiind basul, se uniformizează și se dă modulația mai mică, compresia mai mare. Se și simte. Bun. Am dat înapoi la ce? Ghia Sena, da, pe Veronica. Adamu cântă. Dar e mișto melodia. Ideea este că 98.9 e un pic cam călcată pedala. E un pic amat. Ia ascultați. De efectul ăla specific de sală cu ecoul sălii. Deci e compresie grupa mare. E un pic amătuit ăsta. Ia să mă duc la ăsta să vorbească. Stai așa. Ia. Uite, compresie bulgărească. La fel ca 98.9. Identică cu 98.9. Numai că ăsta e mult mai clar și mult mai necompresat. E mai liniștit ăsta. Ăsta e focusul de la Isperich. Așa. Timbrat vocal bun. Deci eu zic așa că nu este prea mare compresia pe medii. Deci e compresia pe general făcută, dar nu este ca la 98.9. Deci se și vede clar. Deci acum că e aproape de blanc, ne putem da seama imediat cam cum stă treaba cu modulațiile grecești. Da. Acum mă duc înapoi la ăsta, dar oricum ăsta e pe bas rău de tot. Stotos FM. Stotos FM. Mamă, ce nume are. Da. Deci ăsta e un pic mai mică. Dacă i-ar da compresia ăstuia, i s-ar auzi sunetul exact ca bulgarul de pe 95.0. S-a auzit sunet gen focusul de la bulgari. Cam cu asta defilăm. Deci nu vă gândiți că grecii au cine știe ce modulații, cine știe ce compresii, procesoare de sunet și alte chestii. No. Deci asta poate să fie un preset obișnuit de procesor, dar dat, cum să spun eu, nivelul de compresie, compresorul dat
blană. Normalizatorul, cum ar veni. AGC-ul, na. Dat blană, deci se vede clar. Sună, uite. Sună un pic cu ecoul ăla de clădire, de sală, deci trebuie să fie mai uscat, un pic mai sacadat, să se simtă pauza dintre cuvinte, chestii de genul. Știți la ce mă refer? Asta se poate regla. Ăsta e pe bas. Auda. Asta, bineînțeles, aude pe bas.